Salut! În acest videoclip o să-ți arăt cum am făcut un LED RGB să genereze orice culoare. Mai întâi, cum funcționează LED-ul. Acesta are 3 diode de lumină, una roșie, una verde și una albastră. Prin combinarea acestor 3 culori, în cantități diferite, putem obține practic orice culoare. Cum l-am făcut să lumineze? Am folosit 3 potențiometre, unul pentru fiecare culoare, cu care setez intensitatea luminii. Acestea transmit un semnal analog către Arduino, adică o valoare între 0 și 1023 în funcție de cât de mult este rotit. După care valoarea este transformată într-un număr între 0 și 255 pentru a putea fi trimis către LED, controlând intensitatea culorii corespunzătoare. Putem vedea asta pe ecran, aici avem valorile deja transformate, adică maximul va fi 255. Pentru a putea genera intensități diferite de lumină, imităm un semnal analog prin pulse width modulation, adică LED-ul trece dintr-o stare în alta, stările fiind oprit și pornit, foarte repede, astfel încât îl percepem ca o lumină continuă, nu ca una intermitentă. Cam atât a fost cu acest videoclip, ne vedem la următorul proiect.